Bun, hai să vedem cum se trebește cu jobul de pescar. Misiune off și mergem să ne luăm jobul. De aici ne luăm jobul din spate. Iar acum o să mergem să ne luăm undițele. Ne luăm două undițe. Dăm misiune off, misiune on. Și acum o să mergem să vedem ce ne pică de aici. Bun, înainte să ne luăm undița să mergem la pește, o să ne luăm momeală. Momeală se ia de lângă câmpul cu flori, adică de aici. De la acest mânc cu semnul întrebare, de la baza minetară un pic mai în jos. Ne-am luat câteva momeli, 5, iar acum o să mergem să vedem ce ne pică. Bun, odată ce am ajuns aici, la checkpoint, o să dăm la pește și vedem că deja am prins un crap. Foarte bine. Bun, acum o să mergem să vindem pești la acest checkpoint, de la 2008. Bun, odată ce am ajuns aici, aici avem mai multe tipuri de pești.